Bună ziua! Astăzi suntem la ediție specială de Crăciun cu Ebi, recunoașterea fructelor. Emisiunea mea cu fructe. Așa. Bun, deci primul fruct este un măr. Mărul are vitamina C dacă e acru. Da? E foarte sănătos. Vă recomand. Să trecem la următoarea fructă. Poate avem și avem pătrunjel. E bun pentru ciorbă. Bun, deci următoarea este o banană. Banana este sănătoasă și gustoasă. Poți să faci un smoothie delicios din ea. Este sănătoasă. Și mai degrabă este unde ai mai telefonul. Alo, Draculaura? Ce mai faci? Trebuie să vorbesc cu Draculaura.